Cama, tema pilama avut pe poartă. Amin. Glorie Domnului. Îl pralo trampa la alte că militatoria ca șefel de vest. Îl pral că avea vrea. În musafira te avea șucar, dar mă pral andilene cangur. Pufuleți, Coca-Cola. Ai avea buchea, pe mocheta este interzis. Sama locăle de vest, cu aia că de dovada că înseamnă șefel de vest. Amin? Acum dorim să ascultăm o cântare din partea fraților mei de la Șaleroa, grupul de laudă, Fratele Cornel cu frații de la Șaleroa, de la Șoiu. Toți veniți aici și lăudați pe Dumnezeu. După frații mei de la Șoiu, mai cântăm o cântare prin surorile mele de la Biserica Maranata. Spuneam că vă iubesc mult. Să Dumnezeu să vă dea multă putere. Mai cântați o cântare, în urma căruia, fratele meu Manix, din România, din Arad, fratele meu acum, ne va motiva pentru cel de-al doilea îndemn de rugăciune, pentru Duhul Sfânt, și Dumnezeu să-L binecuvinteze. Amin. Amin.